Un învățător al legii s-a sculat să ispitească pe Iisus și i-a zis: Învățătorule, ce să fac să moștenesc viața veșnică? Ce este scris în lege? Cum citești ea? Să iubești pe Domnul Dumnezeul tău cu toată inima ta, cu tot cugetul tău, cu toată puterea ta și cu tot cugetul tău și pe aproapele tău, ca pe tine însuți. Bine a răspuns. Ai răspuns, i-a zis Iisus. Fă așa și vei avea viață veșnică. Amin. Dar el, care vroia să se îndreptățească, a zis lui Iisus: și cine este aproapele meu? Iisus a luat din nou cuvântul și a zis: un om se cobora din Ierusalim la Ierihon. A căzut între niște tâlhari care l-au dezbrăcat, l-au jefuit de tot, l-au bătut zdravă, au plecat și l-au lăsat aproape mort. Din întâmplare, se cobora pe acolo un preot și când a văzut pe omul acesta, a trecut mai dinainte pe alături. Un levit trecea și el prin locul acela și când l-a văzut, a trecut mai înainte pe alături. Dar un samaritian care era în călătorie a venit în locul unde era el și când l-a văzut, i s-a făcut milă de el. S-a apropiat de i-a legat rănile, a turnat peste ele un de lemn și vin, apoi l-a pus pe dobitocul lui. L-a dus la un han și a îngrijit de el. A doua zi, când a pornit la drum, a scos 2 lei. I-a dat hangiului și i-a zis: ai grijă de el și orice vei cheltui, îți voi da înapoi la întoarcere. Care dintre acești 3 ți se pare că a dat dovadă că este de aproapele celui ce a căzut între tâlhari? Cel ce și-a făcut milă cu el. A răspuns învățătorul legii: du-te și fă și tu la fel, i-a zis Iisus. Amin. Amin. Când a vorbit cu fratele Mircea despre posibilitatea de a fi aici, am înțeles că ați avut o dezbatere, cel puțin ultima dată, în care v-ați ancorat în tot ceea ce vă provoca Dumnezeu mai mult. A înțelege exponentul de bază al vieții noastre, dragostea. Și ați observat, la un moment dat, în versetul 27, se spune: să iubești pe Domnul Dumnezeul tău cu toată inima ta, cu tot sufletul tău, cu tot cugetul tău, cu toată puterea ta. Și pe aproapele tău, ca pe tine însuți. Dintr-o dată Dumnezeu, pentru mine și pentru tine, se simte obligat să concretizeze nivelul palpabilității iubirii. Iubește pe aproapele tău ca pe tine. Dar eu nu împart slava cu nimeni. Și când Dumnezeu spune că nu împarte slava cu nimeni, atunci să știți că nu se negociază nimic. Atunci înseamnă că El este în centru și când este Dumnezeu în centru, eu sunt în interiorul acestui Dumnezeu. Și dragostea acestui Dumnezeu mă acaparează atât de mult încât devine propria mea dragoste. Și aproapele de mine este îmbrăcat în dragostea lui Dumnezeu. Amin. Amin. Pentru un credincios este ușor să înțeleagă acest aspect. Dar vreau să știți că este o întreagă filozofie a iubirii. Este o mare diferență între a ști despre iubire și a face cu iubire. Amin. O să vedem câteva filozofii de viață în această seară.
nu timp lung, ca să nu vă obosesc. Dar aș vrea în aceste filozofii de viață să cauți să te regăsești. Și dacă nu ești în cea bună, încearcă să te poziționezi în cea corectă. Amin, Doamne. Vedem că un om coboară de la Ierusalim la Ierihon. Nu intrăm în dezbaterea teologică a acestei lucrări. Intrăm doar în principiu cum să iubești și ce face iubirea ta concretă, onorându-L pe Dumnezeu. Sau cum poate iubirea ta să fie egoist numită iubire, dar Dumnezeu să nu recunoască. Și prima filozofie pe care o vedem este chiar la început. Și spune cuvântul lui Dumnezeu așa: a căzut în niște tâlhari care l-au dezbrăcat, l-au jefuit de tot, l-au bătut zdravă, au plecat și l-au lăsat aproape mort. Este vorba de iubire aici? Tu spui, Iosif, că deloc. Eu te contrazic. Și spus, ba da, este. Corect? Și dincolo de iubirea de bani, este iubirea de mine însă. Mie să meargă bine, ca mine să nu fie niciunul. Da? Există fel și fel de iubiri. Prima filozofie care ți-o dau este cea a hoțului. Este filozofia în care mulți dintre noi le regăsim. Știi de ce? Pentru că dorești mai mult decât ai. Nu-i rău. Dar care e motiv? Pentru că hoțul consideră ce ai tu a lui. Nu trebuie să fie a tău, trebuie să fie a lui. El în mintea lui consideră că tu ești fals. Că ții ceva ce nu îți aparține ție, ci este deja a lui. Dar el nu știe ce are acolo. Și s-ar putea să fie surprins. Să nu ia mult. Dar hoțul gândește un singur lucru. Un pic e mai mult decât nimic. Știți care este filozofia celor mai mari bancheri ai lumii? Încă puțin. Dar la procentul lui este important. Iubirea hoțului nu este iubire. În iubirea soțului poți eventual vorbi de o prea multă concentrare pe tine însuți. O iubire de tine. Dar în tot ceea ce privește Biblia, nu găsește noțiunea unei iubiri concrete. Haideți să vedem cum concretizăm noi, de la Biserica Exodus, mentalitatea hoțului. Banii noștri sunt ai Domnului. Și cuvântul Domnului spune, puneți-mă la încercare, dând zeciuielile voastre și nu veți duce lipsă de dacă nu dai ce ești. Nu răspunde mie. Dacă stai acasă și nu vii la biserică și timpul de închinare, de la cine furi timpul? De la tine? Nu. De la Dumnezeu. Amin. Și furând timpul de la Dumnezeu, ești în filozofia hoțului. Știi unde e locul hoțului? În lungea de centru, în spatele judecătoriei. Acolo. Haideți să vedem a doua filozofie. Spune cuvântul lui Dumnezeu că din întâmplare se cobora pe acolo un preot. Și când a văzut pe omul acela, a trecut înainte pe alături. Care sunt așteptările tale și a mele de la preot? Păi dacă cunoaște legea lui Dumnezeu și dacă el vrea să dubeze ceea ce cunoaște, înseamnă că el trebuie să fie etalonul în iubire. Care este reacția omului nostru? Era un om în filozofia principiilor
timpului respectiv era un om care cunoștea legea. Era obligat ca preot să cunoască cele 5 cărți pe de rost. Era obligat să facă legătură între toate cele învățături. Și trebuia înaintea lui poporului să vină cu o soluție pe care Dumnezeu o poate da omului aflat în necaz, aflat în frământare. Știți că 90% din problemele noastre se datorează lipsei de iubire? Ce găsește omul ăsta de făcut? Să știe ce are de făcut, dar să nu facă. A ști este fărțărnicire. A face ce știi este slujire. Amin. Tindem de multe ori să acumulăm învățătură, dar să nu o aplicăm. În momentul în care rămânem doar la acest aspect, ne asemuim cu filozofia învățătorului sau preotului care știe mult. Știți că în România este o vorbă. Să nu faci ce face popa, ci să faci ce zice. De unde diferența? De unde zicala? Pentru că provocarea lui Dumnezeu este Sorin. Fă, dar fă în Duhul lui Dumnezeu. Ca iubirea să se vadă. În momentul în care percep că exercițiul iubirii în această lume este purtat de tine ca imagine a lui Dumnezeu, ești obligat să-ți oglindești ochii în acest cuvânt și să privești cum acest cuvânt se întrupează. Pentru că în clipa în care cuvântul se întrupează, el este la lucru. Se spunea mai înainte de fratele George Muller. A avut mii de copii de care s-a ocupat. A fost bancher? Nu. A fost un om de afaceri? Nu. Ce a fost? Un om al rugăciunii. Pătruns de iubirea lui Dumnezeu, care și-a revărsat iubirea celor care nu primeau. Asta este chemarea mea și a ta. Să iubim până la capăt. Amin. Domnul Iisus Hristos, privind la bucuria care îi stătea înainte de a fi în împărăția Lui cu tine de mână, s-a dus la Golgota și a acceptat să moară. Nu există înfrângere în viața noastră mai mare decât să-L crezi pe Satana că nu te poți ridica de unde ești. Omul nostru căzut vede că preotul trece pe lângă el, constată că este batjocorit de hoț, dar mai are o experiență negativă. Trece pe lângă el cine? Adică tu, nu? Tu ai fost levitul astăzi, împreună cu grupul de închinare. Și ce face levitul? Trece pe lângă. De ce? Păi el știa. Stai un pic. Preotul scrie în lege. N-are voie să se atingă de unul care e căzut, că dacă cumva e mort, nu mai poate să-și facă slujirea mai departe. Dar eu, păi nici eu nu pot să intru în prezența lui Dumnezeu, pentru că nu știu cum e. Și noi am tinde să spunem, ok, au greșit.
Dar dacă te pui în mintea lor și dacă vezi ce au așezat acolo, tragem o concluzie foarte interesantă. Dumnezeu și-a exprimat dragostea. Dumnezeu și-a lăsat învățătura. Dar cum o concretizez eu este problema mea. Este răspunderea noastră. Amin, Doamne. Și locul bisericii și unitatea mădularelor în trup este tocmai cu acest scop. Sorin, vezi că tu ești căzut. Și vine preotul și îți dă învățătură. Vine levitul și te ridică. Vine hoțul să-și cere iertare că te-a împins. Asta este chemarea în care noi trebuie să creștem. Amin, amin. Și provocarea pe care o avem noi la nivelul acesta este una foarte interesantă. Nu trebuie să tratăm toate lucrurile dacă nu o fac eu, o face altul. Vreau să știți un lucru. Cu oamenii cu care intri tu în contact, s-ar putea să intri doar tu și nimeni altul care este imaginea lui Dumnezeu. Și Dumnezeu, dacă nu le arăți dragostea, spune cuvântul lui Dumnezeu, dacă nu ai cercetat ca să-și vină în fire, voi cere la sfârșit sângele lor din mâna ta. Haideți, în schimb, să vedem două exemple extraordinare înainte de a încheia. Este exemplul hangiului. Vine samariteanul, ia pe cel căzut, îl tratează cum știe el, cu un pic de un de lemn, cu un pic de vin. Dezinfectează și așează. Să fie toate sub control. Și după ce lasă toate lucrurile în control, spune cuvântul lui Dumnezeu, îl ia pe brațe, îl pune pe asinul lui, îl duce, în ziua respectivă se ocupă de el și apoi vine la hangiu și spune, știi, îți dau 2 lei. Ai grijă de el și asigură-te că își vine, că își revine. Pentru că atunci când eu voi trece pe aici, tot ceea ce cheltuiești să pui în socoteala mea. Știți cât reprezentau cei 2 lei? O lună la hotel de 5 stele în vremea noastră. O lună. Refuză hangiul banii? Ați observat? Iubirea de business, iubirea de poziție, iubirea de status te aruncă într-un context în care nimeni nu mai înțelege dacă ești sau nu ești om. Dar când privim la samaritean, spune cuvântul lui Dumnezeu că El a făcut totul. Acum, pentru a percepe cât de mult a făcut acest om, vreau să înțelegem un lucru. Domnul Iisus Hristos, în momentul în care își începea lucrarea, vine și spune, știți, veniți la mine, vă dau Duh și vă trimit în numele meu la oile pierdute a lui Israel. Dar să nu mergeți la Samariteni. De ce? Pentru că în momentul în care Domnul Iisus Hristos ajunge la fântână în Samaria și femeia stă de vorbă cu Domnul Iisus Hristos și povestesc unul cu altul, la un moment dat femeia face o afirmație care ne face pe noi să înțelegem altfel textul acesta. Noi cu voi nu avem absolut nimic. Voi vă închinați la Ierusalim, noi nu avem voie acolo pentru că suntem cu probleme, noi ne închinăm pe Garazim.
Știți de ce erau ei considerați oameni fără probleme? Oameni cu probleme? Pentru că cuvântul care definia pe ei era Amhares. Știți ce înseamnă Amhares? Un om al necurăției. Acum, cum s-a simțit evreul nostru? Când singurul care s-a oprit lângă el a fost omul necurăției. Portul era atât de diferit și erau obligați samaritenii să rămână cu portul acela pentru a face diferență, încât și el a căzut, s-a înfiorat. Învățătorul legii vine să pună întrebări și Domnul Iisus Hristos îi dă această pildă. Și la sfârșit îl spune, trage tu concluzia. Cine a procedat corect? Și tu, ca evreu, să spui, adevărata iubire a făcut-o ăla care-i în neregulă. Dragii mei, suntem într-o cultură pe care o înțelegem prea puțin față de ce reflectă ea. Pentru că nu este ghefiul nostru, nu este trăirea noastră. Dar Dumnezeu ne dorește, chiar dacă suntem în mijlocul Germaniei, să fim o mărturie și pentru nemți, și pentru turci, și pentru sirieni, și pentru ucrainieni, și pentru români. Amin. Dar să nu fim nici falși preoți, să nu fim nici falși leviți, să nu fim nici hoți, să nu fim nici hangii. Ci Domnul Iisus Hristos dorește să fim copii ai nelegiuirii, care am trăit răscumpărarea, prețuim iubirea lui Dumnezeu și strigăm din toată ființa. Pentru că această iubire să stăpânească ființa noastră. Și cerem ca Duhul Sfânt să lucreze o asemenea atingere încât lumina pe care noi o emanăm să fie o lumină care să aducă puterea lui Dumnezeu. Știți ce este interesant? Samariteanul pune teoria în practică față de ceilalți doi, repară ce greșesc ceilalți, iasă din indiferență și pur și simplu acționează și în al patrulea rând, el însuși acceptă costul și prețul refacerii. Vreau să insist un pic asupra acestui aspect. Costul și prețul refacerii tale. Costul și prețul refacerii celuilalt este achitat de plin în jertfa Domnului Iisus Hristos. Dar mulți nu știu. Și rolul nostru este de a explica acest lucru. Și forma unică în care putem exprima este să ducem iubirea din cer prin noi, la nivelul lor. Nu-i condamni, nu-i lovești, nu-i jefuiești, ci îi ridici. Îi duci în prezența Golgotei. Îi explici esența Golgotei. Pui mâna pe el și te rogi sau pe ea și îl aștept Dumnezeu să lucreze. Spune cuvântul lui Dumnezeu, dacă ai întors un suflet de la rătăcirea căii lui, ce se întâmplă? Ai mântuit un suflet de la moarte. Mântuirea e mea? Nu, mântuirea e Domnului. Dar Domnul, când noi în iubire, doar iubirea este unica care poate să ne demunțim.
Doar iubirea este unica care e capabilă să jertfească. Timp, echipare, jertfă, preț de a ridica. De unde învățăm toate astea? Mai avem un exemplu. Este exemplul Domnului Iisus Hristos. Și exemplul Domnului Iisus Hristos este unul deosebit. Domnul Iisus Hristos nu a îngăduit ca niciunul dintre noi, spunea din mai înainte, că România în ultimii 30 de ani a fost nimicită de un genocid pe care statistic îl prezentăm ca să nu fie un pericol pentru noi. În momentul în care ne raportăm la acest aspect, poți să ai filozofia hoțului și să spui, nu-i treaba mea, că n-au fost copiii mei. Nu-i cazul meu. Poți să ai atitudinea preotului care își spune, da, cunosc valorile, dar nu știu toate cazurile și nu pot să fiu peste tot. Poți să ai atitudinea levitului care spune, știi, am lucruri mai importante de făcut decât asta. Am bătrâni, am copii din orfelinat, ăștia sunt totuși în viață. De ăilalți, nu știu. Dar am posibilitatea samariteanului care coboară la nivelul femeii și explică femeii adevărul lui Dumnezeu și consecința încălcării acestei adevări. Și în momentul în care o fac să înțeleagă, știți ce spune Dumnezeu? Ție ți se acoperă o sumedenie de păcate. Cine-i câștigat? Copilul ăla că-i viu? Sau tu că ți ești acoperit cu o sumedenie de păcate? Faceți matematică socoteală. Cine mi-a câștigat? Dumnezeu din ceruri, pentru care două suflete curate în același timp. Amin. La acest nivel suntem chemați de gândire. La acest nivel de a percepe ascunderea în iubirea divină pe care să o punem într-o practică extraordinară. Știți ce se întâmplă cu Domnul? Toate exercițiile pe care le îngăduie să vină în viața noastră sunt cu un scop de a testa și de fiecare dată a sta lângă noi și ne-a ajutat să facem mai departe, să adâncim încrederea noastră în El. Știți ce este interesant? În momentul în care percepem că lucrarea lui Dumnezeu este posibilă și Dumnezeu poate să facă lucrarea și fără Sorin și fără tine, dar totuși Dumnezeu are nevoie de Sorin și are nevoie de tine. Vei avea o experiență unică. Ce are Dumnezeu mai valoros, împărtășește cu cei care sunt gata să stea lângă El când El are nevoie. Dumnezeu poate să facă orice mișcare posibilă prin hotărârea Lui, prin persoanele alese de El, sau să trimită, exact cum scrie în Sfânta Scriptură. Domnul Iisus Hristos venea îngerii gata pregătit să intervină. Și ce a spus Domnul Iisus Hristos? Am venit ca dragostea mea și a Tatălui meu să fie văzută. Nu voi veniți să mă salvez. Eu mor ca toți să fie salvați. Când vom înțelege acest lucru, vei ști un lucru. În trăirea ta de azi, de acum, în 2023, poți fi hoț, dar nu-ți recomand. Poți fi hangiu,
fii satisfăcut. Poți fi un levit care să slujească de formă, dar fără să fie atins. Poți să fii preot care să-ți faci o meserie, dar să nu lași Duhul lui Dumnezeu să treacă prin tine. Dar poți să fii urmașul lui Iisus Hristos. Amin. Fără titlu, fără poziție. Amin. Dar când vei ajunge în slavă, când Iisus Hristos va depune mărturie pentru tine, Domnul Iisus Hristos spune: când ai fost la cei mai neînsemnați, mie mi-ai făcut. Amin. Amin. La judecată sunt 3 categorii de oameni. Sunt oameni care tac și nu zic nimic. Sunt oameni care zic: eu am făcut. Și ce spune Domnul? Plecați, nu vă cunosc. Și sunt oameni cu care Dumnezeu se va mândri. Și oamenii vă pun întrebare: când? Eu vreau ca tu să fii acel om Amin. care vrea să fie coroana creațiunii lui Dumnezeu aici și acum. Și vreau să fii persoana care iubește cu iubirea lui Dumnezeu Amin, Doamne. și atinge pe alții în harul lui. Amin. Amin.